tuturor, este și bine v-am regăsit la un episod de Fallout 4. What the fuck, de ce faci așa? Ok, nu știu ce a făcut așa. Vreau să continuăm. Am luat situl ăsta de Iron Gen, n-am putut filma faza aia pentru că a fost o bază mai celată la Fallout și tot frama și na. Am luat suitul ăla de aer, am trebuit să le deschid ușa aia cu ceva pilți care am stat foarte mult să le caut acolo. Și am luat suitul ăla și acum trebuie să ne batem cu ceva monstru. Până așa arăt. Deci da. Da, mie cred că mi-e deschis. Am crezut că mi-e deschis Minecraft-ul și că îmi face lag, dar e ok, e Minecraft-ul închis. Bun. Uite-l. What the fuck? Și cum m-a omorât? Nici nu l-am văzut unde a fost. Trebuie să-l omorâm pe ăsta. Și după aia ne ducem înapoi în muzeul ăla. Eu să stau așa. Uite-le aici. Cred că se spawnează din pământ sau ceva. Fac un băgat în colț. Ok, trebuie să aștept pentru că mi s-a încălzit arma și nu-i bine. Dar mai are... Oh shit, acum o să mă moare. Fugi! Descălzește-te arma. Hai că moare, hai că moare. Ok, am luat ce se putea, mai am puțină viață. Oh my god, cum arată inventarul. Ok, hai să intrăm în muzeu. Putem intra în muzeu și cu armură și cu chestia astea. Stau din first person, care arată mai fain așa. That was a pretty amazing display. I'm just glad you're on our side. Stop kidding yourself. You're nothing to me. You know, you talk like a jerk, but you still helped us out, whether you wanted to or not. Listen, when we first met, you said you were glad to help. Well, you did. And we owe you our lives. So here. It ain't much, but it's the best way I can say thank you. I'll take what I can get. Spoken like a true merc. Well, if you ever feel like fighting for something other than yourself, you should meet up with us in Sanctuary. I could use someone like you. Someone who can get things done. Join. Okay. All right, Garvey. I'm in. Oh, that's wonderful. But there's more to your destiny, isn't there? Ceva. I've seen it. And I know your pain. Să mor tu. Please, tell me. I need to know. You're a man out of time, out of hope. But all's not lost. I can feel your son's energy. He's alive. I knew it. Please tell me where he is. I need to find my son. I can't see him. De unde știa asta că aveam noi un copil? But I Chiar e feel his vrăjitoare life asta. force. He's out there.
And even I don't need the sight to tell you where you should start looking. Ok. Great green jewel of the Commonwealth. Diamond City. The biggest settlement around. Oh my god, Diamond City, ce este? What's in Diamond City? Is Sean there? Look, kid, I'm tired now. Maybe you'll bring me some chems later. The site will paint a clearer picture. No, Mama Murphy, we talked about this. That junk, it's gonna kill you. Ah, shush, Preston. We're all gonna die eventually. We're We need gonna to keep need moving. the site. And our new friend Sounds like here, you better get going he's to gonna Diamond need City. it too. Now, Don't worry. Let's get going. Sanctuary I'll get these people to Sanctuary. awaits. All right, folks. Thanks to our friend here, we need to keep moving. She knows about it? You mean she had one of her visions while she was stoned out of her gourd? Ok, deci o să mergem aparent în Diamond City ăla. Nu știu ce este, dar ce că acolo să ne găsim fiul. Deci, fac... De ce nu? Muzeum Freedom. Bun, unde e Diamond City ăla? Stai. Oh, shit. Nu trebuia să intre acolo, s-o spawnat aici. Ok, hai să ieșim înapoi. Ok, bun. Hey there. Is it over? Da, mă, să termină totul. Ok, hai să vedem. Nu știu dacă trebuie să mă... Nu, sau să mă duc cu costumul. Da, să mă duc cu costumul. Ok. Cred că trebuie să mă duc după cineva sau... Da, după ăsta. Hey. Go check that out. Wait there. Come on. Ok, nu mai vreau să-i zic. Nu fie. Hai, mai du-te. Check it out. Head over there. Can't say I'm gonna miss this festering boil on the ass end of the Commonwealth. No offense if you're from here or something. Pe V parcă de să schimb ăsta. Where are we going, Marcy? You worry, Jim. Just stay with me. You'll be fine. We need to keep moving. Și cum dau cancel la dog sau la ceva? Ok, așa. Pe tab aparent. Mi-a distrus piciorul ăsta, vedeți? Mi-e așa un pic distrus și cealaltă mână. Nu pot să iau nimic să le... Ok, și weapons. Tocmai minigun-ul. Ok. Hai mă, mai repede, cum mă duc eu în față, pana mea. Hey. We need to keep moving. Eu zic la asta, Get hei, going. you need to keep Diamond moving. City I is think I where just you found my need new to head. vacation home. Your idea of heaven, eh, Sturgis? Could be some good salvage in there. Let's get to Sanctuary first, though. I think we're close. Oh my god, am avut aici un mic drop frame, dar ok. Acum mergem și acum 60 de frame-uri. Deci, da.
Da, mai avem fucking mult până acolo. Uite, de asta urăsc eu gen jocurile astea care zice urmărește-l pe... Ce este? It's the monument to the original Minutemen. I knew that was somewhere around town. No power. Hold A to exit. Here must be the old North Gate, Back. where the first shots of the American Revolution were fired. I call that the best omen I've seen since we left Quincy. Yeah, I don't know what you're Putem să transferăm astea. Take out. talking about, boss, but I'm glad you're happy about it. Și acum apărele. Da, nu putem să le luăm. Ok. I'm glad you decided to come with us. What the I fuck? should have listened to Mama Murphy all along. Stai că nu vreau să fiu îmbrăcat așa. Ești cu ăsta. Pretty nice place you found for us. I think we could settle down here. Pot să-mi pun și astea? Gen, da. Ok, la astea mai bine le-aș da drop pentru că... mi-am dat drop și la Make it haine, a place to fuck. call home. Ah, What do you think? ok, de-l încoace. Dar cine știe ce? This isn't a home. It's nothing but an empty ruin. You've got to look past what it is to what it... I can see it. Garden plots over there, some snug shelters. Do you really think that's possible? Yeah, I do. Not easy, not by a long shot. But it is possible. Uh-huh. I've seen people come together to build a better world. That's what the Minutemen were all about. Before it all fell apart. Anyway, I am glad you're here. And I hope you don't mind, but I've got another favor to ask. I've had word from a settlement asking for help. Care încă pot să-mi păstrez minica, nu? Da, cred că o să-mi dau astea jos. There's still hope in there are Minutemen out there. Somewhere. The only chance to start rebuilding the Minutemen is to show people that they can count on us when they need us. Trouble is, I've got my hands full here. Do you think you could go help out with the settlement? I'd be glad to help. That's fantastic. The Minutemen could use more people like you. By the way, if you want to help out around here at all, talk to Sturgis. Level up, yeah. I'm sure he'd be glad for all the help he can get. Ok. Iar. Nothing. Is that... Nice lesson, yes. Altce. Gen să văd next round, ok. Minicanul ăsta să merg pun la favorites. Pe unul. Dar până atunci stăm cu pumnile. Da.
Și am revenit. Ok, deci am de ecran negru. Fac, chiar e bug-ul ăla. De la prea multe alt taburi, ok. Trebuie să mergem cu ăsta sau unde? Pare că i-am lăsat suit acolo, nu avem nicio putere, nici nimic. Need something? Nu. Mă descurc eu. Ce este asta? Stai câine să se încarce asta. Dăm pe 1. Pac direct minigunul. 4 ăsta n-am ammo. Ăsta am ceva. Și ăsta am ammo. Ok. Sper că merg bine pe aici. Adică în pana mea. Și mă arată câți metri și mi cam du-te. Am luat o floare. Ok. Aici un campfire sau? Pune să mergem prin pădure. Oh my god. Ce e aici? Interesant. Trebuie să ținem tot în est. Ok. Poate vezi că urlă cineva acum la mine și trebuie să ne batem sau ceva animal sau chestiunea asta. Am crezut că pot să iei din mașină, dar era numai să comand câinele lui. Nu mai fac nimic. Stai acolo, puțiciune. Se mai aude. În fine, locurile astea sunt chiar foarte ciudate, adică poate să țară de niciun de un animal în față și chestiile astea. Da, ok. Și nu un animal ca oricare, să zici, bă, îți are un lup în față, nu îți are un mutant cu 3 capete și chestiile astea. Nimic pe aici. What the fuck, ce se aude? Stai, cu... Dă-i cu câinile în ei. Da. Gata, mă, vă zbura capurile. Bine, faza e că... uite, putem intra pe aici. Deștept, băiat. Uite, deja mi-arată câți metri mai am. Hai. Am înțeles ce căcatul meu trebuie să luăm de aici sau unde trebuie să ajungem. Nu știu dacă trebuie să ajungem în Diamond City, ok, deci nu...
know if you want something. Să omorâm. Nu cred că ești din ăștia buni. Ok. A trebuit să cam intru în casă. Hai băieți. Așa. Ok. Fă. Hai fă, trezete. Trebuie să vorbesc cu What do you tine. want? We don't need any more trouble around here. Didn't you ask the Minutemen for help? You're with the Minutemen? I didn't really think you fellas still existed. We sent word with one of them passing traders, but honestly, I never expected anything to come of it. Most people don't put much stock in the Minutemen these days. Bad business, that. Ok, în fine. I didn't expect to get lectured by the people I came to help. I didn't mean to give offense. I'm damn glad you're here, no mistake. There's a raider gang that's been giving us trouble for weeks. Stealing food and supplies, threatening to kill us all if we don't pony up. We know where they're coming from, but we can't go up against a gang like that. Kiltă. I'll kick their asses for you. No problem. Thanks, friend. If you folks are for real this time, it'll be a welcome change for the better. What just happened? Stai, fă. Ok, fai alte kill. Talk to... Ok. Și aparent nu trebuia să omorâm pe aia, dar e ok. Atunci înseamnă că i-am putea omori și pe ăștia, nu? Veți? Dar nu la ăsta. Vreau fac mă mort ăștia, serios. Deci nu a fost o idee bună să-i atac, să zic așa. Ia cum merge asta. Hai să-l frecăm împreună, da. Vreau să stau așa cu fața lui. De aici mă dă? Are you fucking kidding me? Are you so fucking kidding me? În fine, cât am filmat, cred că este destul, cred că e un episod mai mult de 5 minute. Deci da, când am acest episod, eu am fost Teo și trebuie să mă duc să, cred că din nou o să omor pe aia și după aia o să fug de acolo. Deci, ca să fie exact așa jocul, cum am plănuit eu să fie. Bine, nu știu dacă aș putea zic să fie plănuit, dar pana mea și tu. Deci da, când am acest episod, eu am fost Teo, iar în data aviatoare. Și văd acolo un cățel din asta. Să stau să-l omorâm. Fuck you. Ok, deci când am acest episod, eu am fost Teo. Pă.